Vi se întâmplă vreodată să dați peste produse, să vă uitați la specificații și să aveți impresia că e prea bun ca să fie adevărat? Bine, asta și în comparație cu prețul. În orice caz, ceva recent am pățit și eu și este vorba despre acest Lenovo IdeaPad Gaming 3. Și am zis, stai un pic. IdeaPad este seria acelor de la Lenovo pentru laptopuri, home and office și așa mai departe. Seria lor de gaming se numește Legion. Care-i treaba cu laptopul acesta? M-am uitat la preț. Undeva la 2900 de lei la momentul review-ului. Hai să-i spunem 3000 de lei. Ryzen 5, ultima generație. GTX 1650, 8 GB RAM, 256 de GB spațiu de stocare NVMe, RJ45, Type-C, Type-A, HDMI și pe partea cealaltă încă un USB tip A. Deci stăm bine la capitolul porturi, stăm bine și la capitolul ecran, 5x6, IPS, anti-glare. Bă, stai un pic că ceva e în regulă. De ce este atât de scump? Și după aia mi-a picat mie fisa, am zis, bă, asta e un laptop care combină câteva elemente de device pentru gaming într-o carcasă de laptop office. Și uite așa, ai un laptop de 15 inch, puțin mai gros, care nu țipa a gaming, cu caracteristici de laptop pentru office și business, dar care poate rula jocuri. Hai să vedem despre ce este vorba, cum s-a descurcat în Control și în Metro Exodus și de ce am vrut să vă arăt și vouă acest laptop. Pentru că mi se pare un preț foarte competitiv și un produs foarte competitiv. Adică la banii ăștia chiar n-ai acest laptop să-ți iei și cu placă dedicată, și cu procesor decent, și cu SSD și așa mai departe. Cam așa arată laptopul mai îndeaproape. Îmi place că are aceste unghiuri tăiate. Poate este un design sau câteva elemente de design inspirate de laptopurile de gaming, dar, după cum puteți observa, avem doar sigla Lenovo aici, foarte subtilă, niște elemente de design pe partea laterală a laptopului, nimic să iasă în evidență, nimic să-ți iasă în ochi. Dar ce nu-mi place este materialul. Este un plastic lucios și, ei bine, este un magnet de amprente. Și partea cea mai nasoală este că se curăță destul de greu. Trebuie să ai ceva soluții ca să poți să-l cureți. Pe partea din spate a laptopului avem un capac ce se servisează destul de ușor. Dai aceste șuruburi jos și scoți capacul. Și uite așa, poți să-l cureți, poți să schimbi pasta, să-i faci mentenanța. Îmi place că are o gură destul de mare de aerisire, iar evacuarea este aici, în lateralul laptopului. Cam astea ar fi detaliile de la exterior. Hai să vedem cum se comportă în interior. Și în BIOS există o opțiune ca atunci când deschizi clapa, laptopul să buteze. Vreau să începem cu baza laptopului. O chestie care m-a cucerit de prima oară. Tastatura. Tastatura este asemănătoare cu o tastatură premium, cu o tastatură pe care o întâlnim la laptopurile mai scumpe. Senzația tactilă este uniformă de la stânga la dreapta tastaturii, este iluminată cu o nuanță bleu turcoaz. Vreau să menționez și faptul că săgețile sunt separate, așadar nu sunt înghesuite în această zonă a tastaturii. Alt lucru ce îmi place la acest laptop este faptul că Home and Page Up și Page Down sunt aici, destul de ușor de ajuns. Cam atât despre tastatură, hai să vorbim despre plasticul în sine, care și el este lucios, este un magnet de amprente, dar apreciez faptul că flexul este minimum și atunci când tastezi nu ai impresia că flexează toată baza laptopului. Mergem mai departe către touchpad. Este un touchpad ce are butoanele integrate, folosește Windows Precision Drivers,
este suprafața destul de fină cât să îți alunece degetul foarte, foarte ușor, suportă gesturi și nu am ce să comentez. Este un touchpad decent pe care îl întâlnim la majoritatea laptopurilor, chiar dacă sunt de gaming, chiar dacă sunt office, dacă fac parte din această zonă de preț, cam asta primești. Hai să vorbim acum și despre ecran. Ei bine, avem un panou Full HD IPS pe care îl poți vizualiza din diferite unghiuri. Iar ăsta este un alt aspect care mi-a plăcut la acest laptop în mod particular. Pentru că, din nou, majoritatea laptopurilor din acest segment de preț vin cu panouri TN sau panouri IPS level. Deci nu sunt IPS în adevăratul sens al cuvântului și unghiurile de vizualizare nu sunt chiar atât de bune. Acuratețea de reproducere a culorii nu este extraordinar de mare. Cu toate acestea îl poți folosi liniștit să vezi filme, să te documentezi, să scrii. Ecranul este sharp, este curat, este ascuțit, așadar nu am avut absolut nicio problemă, inclusiv cu bleed-ul. Pentru cei curioși, hai să vorbim puțin și despre testele sintetice. Atenție, nu am dat și varianta extremă, pentru că nu este cazul și laptopul de față nu este unul ultra high-end. De asemenea, am făcut și Crystal Disk Mark și dacă sunteți curioși, aveți pe ecran afișat un print screen cu Crystal Disk Info, dar și cu vitezele din Crystal Disk Mark. În comparație cu un SSD obișnuit pe SATA, acest Samsung este un pic mai rapid, dar în comparație cu alte SSD-uri NVMe, ei bine, nu poate să țină pasul cu ele. Hai să mergem mai departe către 3D Mark, unde avem Time Spy, 3596 de puncte scorul general, cu 3353 scorul grafic, Firestrike, 8486 de puncte cu 9164 scorul grafic și în final avem și Unigine. Voi începe cu Heaven, unde am scos 1058 de puncte cu 42 de cadre pe secundă, Unigine Valley 1903 puncte cu 45,5 cadre pe secundă și în final avem și Superposition Full HD Extreme 1711 puncte. Ei bine, testele sunt mai mult decât bune pentru un astfel de laptop și m-a convins atunci când am testat Metro Exodus și Control. Ambele jocuri au rulat pe medium între 35-40, am prins în anumite zone și 45 de cadre pe secundă. Ceea ce mi se pare un lucru, hai să nu spun extraordinar, dar un lucru satisfăcător pentru un laptop care îmbină ideea de home and office cu cea de gaming. Ce m-a entuziasmat cu adevărat este performanța procesorului și, evident, am făcut și Cinebench, 8331 de puncte în multicore și 1154 de puncte în single core. IdeaPad Gaming 3 vine la pachet cu o baterie de 45 de Wh, 3 celule și un alimentator de 135 de W. Acumulatorul în sine are o capacitate destul de mică dacă stai să privești din punct de vedere al unui laptop de gaming, dar suficientă dacă privești din partea cealaltă a unui laptop de home and office. În orice caz, am reușit să storc undeva la 3 ore și jumătate, aproape 4 ore de web browsing, câteva minute pe YouTube, un videoclip de câte 5 sau 10 minute pe aici pe acolo, scris și stat pe Telegram. Atenție, a trebuit să selectez Better Battery din Windows și să scad luminozitatea undeva pe la 70-75%. Hai să mergem mai departe, unde am lăsat pe finalul acestui videoclip dimensiunile. De ce? Pentru că, fiind un laptop hibrid, nu am cum să-l judec nici ca un laptop de gaming, dar nici ca un laptop de home and office. În orice caz, cântărește undeva la 2,2 kg, nu este nici extraordinar de greu, dar nici slim and light ca un ultrabook în toată regula. Are o grosime de 25 de mm, bine, 24,9, hai să-i spunem 25 de mm. Pentru a putea să răcești acel GTX 1650,
trebuie să pui niște ventilatoare ceva mai potente decât cele care sunt înghesuite într-un Ultrabook. Motiv pentru care Lenovo a ales totuși să-l facă puțin mai gros. Hai că am terminat cu specificații și cu gaming, trebuie să vă mai spun că mai există câteva configurații la acest laptop, printre care Ryzen 7, 1650 Ti și panou de 120 de Hz. Evident, cresc prețurile, acesta fiind modelul de bază. Revin asupra prețului de aproape 3000 de lei, iar eu consider că este suficient pentru un laptop care să ducă la bun sfârșit câte o sarcină din diferite zone de activitate. Iar aici trebuie să fac o mică paranteză, deși are două difuzoare destul de puternice, calitatea este mai mult orientată în zona de business, adică înaltele sunt clare, sunt ascuțite, în schimb basul lipsește cu desăvârșire și atunci experiența pe care o ai când te uiți la un film nu este la fel ca un alt laptop cu difuzoare ceva mai bune. Așadar recomand ori o pereche de căști, ori o boxă portabilă, ceva echivalent cu un JBL Go 1, pentru că acea boxuță, chiar dacă este veche, încă are o calitate satisfăcătoare. Cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos. Voi ce credeți? Este sau nu un sweet deal? Salut!